Roane stârniți sunt dor de ceva nou sub soare, că picioarele timpului nostru aleargă. Mi se pare spre gaura neagră. Mare, mare mergem în ea, să nu mă văd la 80 de ani strigând ția, țipa și ție, tu știi ce? Agustează tot și simte cum te prinde. Aprinde-te, azi ca lava, cuvintele ce mi le-a șoptit ciocana. Aprinde-te, zi, azi ca lava, cuvintele ce mi le-a șoptit ciocana. Aprinde-te și azi ca lava, cuvintele ce mi le-a șoptit ciocana. Aprinde-te, zi, azi ca lava, cuvintele ce mi le-a șoptit ciocana. V-ați aprins? Aprinde ca și lava. Să nu uit, pe data de 26 o să fie lansarea de album al lui Groparul Liric la Meteora. Vă invităm toată lumea să veniți, o să fie rupere. Oricum, ați văzut cum bagă băiatul? Merită să veniți să vedeți că o să rupă într-adevăr. Pe data de 26 acum decembrie, Meteora. Smoke! Tu vrei să faci un smoke? Băieții care nu știu cu iată lângă cu picioare ca să-i intre. Stațioane intre, de repede pe toată lumea mai rar. Trăiești în practică fiecare dintre eu obicei hainele vor ca valorile de cernale dintr-un fric scurt. Deci soarele tot de pe cap râvior de sculptură. Muzica ce te tulbură, hip-hop, urmăra cultură. Desele cultură, grafici pe pereți. Fiecare și cel pe toți se arată dependenți. Victor poezi din superat, nu te intenți. Observa la suprafațuri ceea ce în secret. Meditația te pleința. Spuneți ce-am de zis, să față mai bine, nu pe la spate vezi. Să nu regrezi, ai grijă de cine vorbești. N-ai bloși de repejor, ți-arată cine Welcome to John Rock, come to the talks, I come back. You found out we need a run back. I think that you're run back. You're not fucking, you know you're run back. You know that your girlfriend and some boy that notice. They only come around like tourists. On the beach, we got through the 40s. They tell stories, they're always like a name Jack Norris. They don't know they will have more, but some gonna do back to. All wanna do what they got to. I won't think twice to shot you. Don't make them spot you. And the shit of the guns I like to. A big hog and don't back to. Fresh out, bounce up, nothing black off traffic. With that run and they can't stop it. Police came in a shit in the back pocket. Yeah, the back pocket. Some cinema playboy rapping. We come like jump right up it. Son of a the full clapping, we don't have it. Rastafari stands alone. What don't you jump up? Mai schimbăm un pic, mai pune ceva așa, mai, nu știu, ori nu-ți iese, mai dăm voie deodată, așa și ea. Aha. 22. Fără număr, fără număr. Se aude bine. Foarte bine. Ce. Dei. Aha. Pur și simplu, dacă sincer, mă simt într-adevăr bine aici. Mai ales că a rămas puțin, nu puțin, dar ne simțim cu ele. Am nevoie să mă exprim. Am adunat atât căcat că l-am transformat în elixir. Bea, dacă inima ta-i ca mort într-un sicriu. Acel sicriu în care stai și pe care îl trezi viu. Cerul e ce nu știu lăuntric. Din câte știu, e momentul pentru întunec. Te va scudui fără să știi de unde. Încât gândul tău tot mai adânc va pătrunde. Va pătrunde până la rădăcini. De vei vedea cât de mult te ascunde existența ta. Că viața e așa cum e ea. De asta de dimineață mulțumesc ziua pentru lumina seara. Mulțumesc noaptea că mă face ca să deschid cartea care mi-a vorbit cam așa. Moartea, ea niciodată nu va putea să te ia dacă ai aflat cine ești cu adevărat. Adevărat
Am să răspund chiar acum. Născut în Chișinău, nu-mi pare rău nici de cum. Ca nemerici am devenit tândrime pe vin. Strict la înălțime, precum un MC discuții. Iată cine sunt, însă tu nu mă confunda. Nu mă pune în cu raberii care au ce da și au ce da. De fapt, da, așa. Noi rămânem aici. Mintea se învârte ca elicea. Țin minte așa a spus Dragonașu. Prin cartier eu nu mă simt nașu. Dar oricum vin cu capul așa cum trebuie să vin. Chiar dacă puțin venin, ceva s-a luat, nu-i nimic strașnic oricum. Important să te simți pașnic în felul tău de-a fi. Dar e importanță chiar dacă nu ești MC. Fii plin de viață, yeah! Bună dimineața! Ivan, te rog și nu doar pentru președinte, dacă nu mai țin minte. Da, cam de mult le-am băgat, dacă sincer nu m-am pregătit, dar oricum cad pe beat. M-am pregătit, Bătaie! e nu doar pentru președinte, pentru pățănașii de aici care s-au adunat și mai stau. Aha! Așa, așa. Cel sătul n-are cum să-l înțelegă pe cel pământ. Când compun bun, pe ritmul când puțin dețin un potențial demențial. Țin direcția spre esențial. De asta pas cu pas, ceas cu ceas exclus. Să n-ajung unde mi-am propus, nu cel mai sus. Vreau să am atât cât să fie de ajuns. Pentru corp, duh, minte, dacă mă auzi. Dacă președinte, noroc. La noi ca și la voi totul se face prin foc. Voi în palat, noi la bloc. Voi un concert de căcat, noi hip-hop. Voi încetați, noi non-stop. Dăm sufletul lui ochi. Vedem cum cineva ne ține de proști. Totuși nu toți vor vinde. Și-au de la strămoși pământul, cuvântul care a creat tot. Fie cei de sus pe cei de jos nu-i aud. Fie iar ce s-a pus până m-a mai făcut. Fie dispar mulți, dar cei rămași și-s pierduți. În zadar te-aș ajuta, de tu nu te ajuți. În zadar te-aș ajuta, de tu nu te ajuți. Întâi de toate, să ții minte asta. Așa, așa. Ivan, mai pune și ceva de sus încă o dată, îi mai dau. Bă, mulțumesc că sunteți aici cu mine, sincer. Mai umple undeva de așa, dar... Oricum, sincer, sunt bine dispus, sunt bucuros să vă văd pe toată lumea aici. Mai intră la Nu noi! ne cunoaștem, nu ne cunoaștem. Important că e o nevoie bună în atmosferă. Așa. Ceva și de sus. Rup, de un bit abrupt, am venit să stup ca un avetuc, răspândind un stil stabilit în sub. Unde pătrund, din acele lumi în care voi și tu. Luptând mereu din greu, cu veșnicul nu. Dar eu spun că microfonul în mână voi lua. Da, voi da, ce am de dat apoi îl voi pasa. Verilor mei, cei mai cei fiecărui din ei. Le doresc femei de treabă și milioane de lei. Că mâine iare, un scandal prin capitală. Am auzit, trebuie să vină vizită Obama. Lasă să vină, voi sta prin ciocană la o masă plină de bisteți, păstrează distanța. Vezi, viața e oață când să vină. Cum echilibru ți-l păstrezi, depinde de tine. Nu da vina pe nimeni, altminteri poți să văd că poți ceva de sus în adâncime. Ceva și de sus. Avem ceva și de sus. Ceva și de sus. Avem ceva și de sus. Street shit, that's real shit. Real shit, man!
fericea mea dispare din suflete sună muzică. Bunele tine care au plecat, a venit era nou și pentru cei care au uitat ce se întâmplă în lumea noastră și de ce viața multor din lor este așa nefastă. Da, mă urmărești pe un câini, cum o să te răspândești cu față toți când tot păștești când. Ia zic, merge vorba de bani, când fratele îți devine dat de cel mai mare dușman. Vezi capul în joc, îți pare că tot ce se întâmplă și are un folos. La miezul nopții mă trezesc și mă întreb, pare chimtic, o să mă grăvesc. Am dormit deja prea mult, e timpul să deschid ochii și să mă ca să pot vedea cum se începe sfârșitul războiului din mintea mea. Am dormit deja prea mult, să deschid ochii și să mă ca să pot vedea cum se începe sfârșitul războiului din mintea mea. Cam așa. La microfon, yeah, Am oasă cu vorba! Tradiții! Lumina cameră stisă, fetele deschise, preteau concentrate și doar lacrimele n-ar fi simplu răbătos. Pentru criação de acordo a dias de freguês, começa a deixar diferença de tanta aceleași discuții, aceleași voci, aceleași discuții, atunci simt nevoie să apar. Spiritul avea un șapar, regresesc ca un coșmar, sistemul meu de valori, te fac să vezi lumea în alte culori. Ascultă cum le crezi, gândește timpul din sens, te bani în trans, te cine sunt, cel care te prinde, cum pe gând, am regresesc conștiința, știința nu poate să răspundă la întrebări, vorba de simțul, cum mă simți tu aici acum, doar numele unul altul ce mi face drumul meu mestric, îți concentrez energia spre trezirea ta, ești de mânia ta, sufletă pe tine am, le iau pe mâna mea, să-ți o sabia, nu e război nostru, nu sunt fricos, pur și simplu nu văd toți, ca să dată să nu pacea pe care am zidit-o an la rim, dar m-am învățat să mă abțin, de țin minte, era rebel, acum te-ai calmat, te-a contraționat femeia, ți-a pus să întrap, sau nu mai e la modă, dar zic să pas cu lumea, nu fac pula, mă conformez, doar în fața la mama natură, sunt autentic, dar nu prezința ta, recunosc cu cap sceptic, gândești conform legii, rivezi la fel, nu ești stăpân pe tine, te comporți ca un buget, nu plouă, oamenii se udă, raperii fac, se dau tari, dar când mă văd pe mine ascultă, mă relaxez pe o secundă, nu am nimic, caut, găsesc cu muguri printre fuze, foițe nu spumez exodul, cele 10 urgii, apa în sânge ciuma, piatra și focul, gândesc că pentru ultima oară din viață învață, uite cu ce grimasă i-am lăsat pe față, Al Pacino, varianta Ripo, uite cum joc, predicula cum la realitate mă întorc, îți iau în pulă toată clica, vrei să fii non-conformist, însă te conduce frica, îți iau în pulă toată clica, vrei să fii non-conformist, însă te conduce frica. Nu mai zic nimica. Yeah.
Brug, am venit acum ca un apestuc, dar asta eu am spus deja. Aha. Da, lasă-l, rap ce rupe, fac să pătrundă prin cerume. Tu ești un pufel, ia sufletul și fundă lumea. Chiar dacă undele-s comune, aceste sunete sunt doar pentru unii. Știi beat-ul, presupune ritmul, pasul, sunule și fereastra și pământul. Dacă să ne aduc aminte iarăși. Strigă strada, e nevoie de necas. Frații se duc de tine fără bun rămas. Parastas, cineva zice că-i destinul, cineva însă știe de bine e veninul. Mașina, benzina, pe plinuri și car. Așa se face dacă vrei să ajungi în rai. Te autodistrugi, îți place mai vrei. Dar iar n-ai barai și ca pe acest sări. N-ai ce faci, ducem un trai cam ciudat. Accelerat, te miști sau ești mișcat. Tu știi că riști să devii încătușat. De ce că ai intrat până la cât încăcat? M-am încurcat, iar am uitat. Dar oricum dacă pe beat trebuie de ieșit. Vrei să știu că tu vrei ceva să faci și atmosferă să faci. Dar pentru asta nu-ți voi da colaci. Bă, tu ca tare îmi placi cum rimezi când pui vers după vers. Vin încoa cu mine să creezi. Dacă tu te simți în stare să te simți ca mine cum eu mă simt de aici până la soare. Rimei trebuie să dai valoare ca să te poți să te menții pe picioare. Să stai așa sigur și drept. Niciodată în viață nu trebuie să fii lent. Să fii atent circumspect. Diferite sinonime în rime. Ține! Pe facuță, am întrebat ca pe la lume. Dacă se ia mai dai, vede! Let's go on some my ass to play. Father, man, best of instrumental. Rebel, so I can wipe monumental. With the man, I'm the king. My niggas are lit, got my niggas over green. Take it, just go deep and shit, take it. Never die. Some guys are smart, this are dirty. Nigga, bro, so I broke the love, brother. I got the willy roll, off the bridge, what was the problem? Nigga, get down from the side. You got the dark side, over war, it's the man over food, dark light. Hyperconnected, and I'm over head with protected. Fuck it, 2 years in the pocket. Niggas walk the rockets, but it's the people, I watch them. I get back what, the colors touch shit, till the niggas fly. I'm saying crazy, I'm bringing back. I don't care fucking wine, I'm getting Bun, vă mulțumim încă o dată asta pentru pățănașii care au venit nu de mult. Am mai dat și noi așa că oricum nu trebuia de editat asta. Vă mulțumesc pentru apreciere și susținere. Stăm mai departe, mai ascultăm niște muzică. Mulțumim, o mână sus pentru Brașe, DJ-ul nostru de astă seară. Mulțumim, de bani mai bune muză. Fără a ști că este ceva mai bun, fiind înapoi la amintirile transformate. Ca asta prețuiesc tot ce am la moment. Trăiesc fiecare clipă că timpul se scurge încet. Cât se poate de productiv, frate mă înțelegi. Intenția acelereu duce spre tot. Ca să preai control asupra viciului, trebuie să-ți dai seama că doar visesc că spre o printre noi. Și mai adevărat decât realitate. Mereu gândindu-mă la asta mă apuc fiul. Conștiința
mă ține tras, mă meditez fiecare poate altul nu mă las. Scopul omului este să se pânească pe șir și mai apoi lumea lui se moare de ține. Totul depinde de mine. Yeah. Disciplina, cunoașterea de sine, dragostea pentru tot. Sunt mulțumit că am ce am, fac ce fac și pot ce pot. Cunoașterea de sine, dragostea pentru tot. Sunt mulțumit că am ce am, fac ce fac și pot. Mereu cam fii atent, din cu BCT sau eu mă mișc ca fii. Sunt începutul și sfârșitul, întuneric și lumină, răsărit de soare sau lună plină. Viața poate fi atât de aspră încât tu ți-o faci. Ai grijă pe unde cazi, cum îți aștept, așa o să dormi sigur. Cere și ți se va da, poate și ți se va deschide. Și cine a zis să ne temem de război? Pacea vine de la fiecare dintre noi. E ca o foaie, e ca o noapte, e ca un negativ ce reprezintă vorbe și fapte. Cine mă simte știe unde voi ajunge și crede în mine. Mă înalt în adâncime, cam asta a fost, închei povestea. Tot ce am și prețuiesc este cunoașterea de sine, dragostea pentru tot. Sunt mulțumit că am ce am, fac ce fac și pot ce pot. Cunoașterea de sine, dragostea pentru tot. Sunt mulțumit că am ce am, fac ce fac și pot ce pot. Cunoașterea de sine, dragostea pentru tot. Sunt mulțumit că am ce am, fac ce fac și pot ce pot și bine. Cunoașterea de sine, dragostea pentru tot. Sunt mulțumit că am ce am, fac ce fac și pot ce pot. Sunt un profet ca de ceneu, templul meu se află în jungla numită Chișinău, unde dușmanul și-a întins labele de popor. Ei vor scăpa, o să sufere copiii. Împărăția cerească în mine, sclavia întipărită cele balaurul pe petele ține. Ei pot să-mi taie rădăcinile, să mergem mâinile, dar nu pot să-mi răcească sângele. Deci fierbe de când construiam calendare solare, trebuie să trăiesc în genunchi mai bine. Profet mistic, monah, metafizic, oamenii mor. Am devenit proparlir, echip de om. Majoritatea dorm, sunt cel care te va elibera de somn. Soarele meu, arată-mi un semn și zi dacă pentru această meserie sunt demn. Profet miri, pe planii o ridic în tu să fie adevărat. Profet miri, pe planii o ridic în tu să fie adevărat. Eu să fiu martir, profet miri, pe planii o ridic în tu să fie adevărat. Eu să fiu martir, profet miri, pe planii o ridic în tu să fie adevărat. Eu să fiu martir, profet miri, eu ridic dacă gata, atât. Proștile, proștile,